Salut fraților și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft Seed & Play. Să începem. Astăzi o să vă arăt cum să intrați în net. Da? Seed & Play. Intrăm la Nic Creativ. Încă nu i-am dat nume, că nu știu numele. Mie merge un pic cam greu, dar nu nimic. Auziți și o găină. Găinuș. Așa. Aici e casa mea și aici e portalul spre net. Pe asta încă n-am apucat să o fac. Dar o să vă arăt acum. Avem nevoie de obsidian și de asta care dai foc. Flint and steel. Așa. Și eu o să-l fac portalul aici. Și faceți de 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 și al patrulea voi puteți să vi-l faceți din cât vreți. Așa, îl vedeți. Înseamnă ca celălalt. Și sau mai puteți să faceți așa, să-i tăiați colțul. Și nu cum vreți voi. Și acum luați flint and steel și dați aici. Și pam. Gata. Acum o să vă arăt în partea cealaltă. Netul, dar ne trebuie așa. Ne trebuie arcul, săgeți. Așa, am revenit. Și vă trebuie și săgețile. Așa. Și acum am intrat la sabie și luați sabia. Atât. Așa. Și acum intrați în el. M-a dat. Așa și uitați. Eu am să cobor jos acum. Stați un pic, fraților. Uitați aici. Așa puteți să vă faceți și voi. Și dați pe survival. Și voi trebuie să omorâți monștri. Și trebuie să luați de-asta. Și acum trebuie să iau. Uite, monstrul ăla trebuie să-l omorâți. Acesta. Și pe ăla. Pe ăsta și pe ăsta. Că sunt mai mulți. Așa. Și acum mergem și la ăsta. Uite, sunt mai mulți, dar nu-i nimic. Noi trebuie să omorâm cât putem. Uitați. Mi-a dat și o sabie, uitați. O sabie, prima mea sabie care am primit-o. Pe acum ne întoarcem ca să luăm de la ce v-am zis. De aici, de jos. Da, am uitat să vă spun. Trebuie să fiți pe survival. Numele meu este Madalin. Să nu uitați să vă abonați, să dați un like, follow
pe Insta la Madalin.Florentin și altceva, na. Așa. Voi trebuie să luați cam... Trebuie să dați acum pe setting și pe ăsta și dați sur privat. Gata. Și acum luați pe ăsta. 1, 2, 3, cât puteți, dar maxim să fie până în 15. Eu încerc să iau 15. Voi puteți să luați cât vreți. Uitați, altă căbănuță. Asta trebuie să luați voi. Ia să vedem cât am luat. Uitați aici. Așa, și trebuie să las și de ăsta, am uitat să vă zic. Lăsați că nu vă trebuie topor. Așa, ați înțeles? Trebuie să las de asta și de asta de aici. Pa, fraților, vă las. Să nu uitați să vă abonați, să dați un like și share la Madalin Florentin Stan pe Insta. Și am uitat să vă spun. Și pe TikTok la Madalin 1, 2, 3, 4, 5. Pa!